A fi egoist nu tot timpul înseamnă a fi și narcisist, dar a fi narcisist aproape tot timpul înseamnă că ești și egoist. Egoistul își pune interesele proprii pe primul loc, lucru care se întâlnește și la narcisist, dar nu se întâlnește această nevoie de admirație, superioritate sau lipsa empatiei. Narcisistul este sensibil la critică pentru că imaginea lui contează foarte mult. Laudele din partea celorlalți îi hrănesc stima lui de sine. Egoistul poate accepta critica pentru că nu este așa centrat pe a-și construi o stimă de sine. El poate să caute avantaje, lucru care se întâlnește și la narcisist, dar narcisistul tot timpul folosește aceste avantaje pentru a-și construi imaginea lui de sine și neapărat ceilalți să vadă această imagine. Altfel spus, egoistul s-ar putea să ia ultima bucată de tort fără să mai întrebe dacă cineva mai vrea tort. Narcisistul ia ultima bucată de tort și ține să se laude cât de mult merită această bucată de tort, așteptând ca ceilalți să îl admire pentru asta.